Bună, drăguților, bună, suflete frumoase! Facem astăzi o etalare într-o singură variantă de răspuns și facem așa o verificare a energiilor. Vedem a cui va fi povestea de astăzi. O să scot de aici o singură arcană majoră, să vedem care este energia relației voastre. Iar apoi o să ne uităm către persoana de interes, persoana de care tu ești interesată sau interesat și vedem care mai sunt energiile, ce se mai întâmplă, ce mai are pe acolo prin minte. Bun, scumpilor. Și haideți să începem. Scoatem o singură carte de aici. De fapt, o să o las să vină singură. Bun. Temperanța, dar a venit pe negru. Deci asta înseamnă că e neliniște. Înseamnă că e o furtună acolo în paradisul vostru, în liniștea voastră. Cupele s-au cam vărsat, sunt aruncate pe jos, din câte observ. Ați aruncat și unul și celălalt. Nici unul, nici celălalt nu mai aveți așa sentimente cum ați avut odată, unul vis-a-vis de celălalt. E un haos, da? Lucrurile nu prea stau bine, din câte observ. Temperanța, totuși, cumva în aparențe sau în aparență, în fața celorlalți, în ochii lumii, voi sunteți bine, sunteți ok, pentru că apare temperanța, dar în profunzime, între voi doi, lucrurile nu mai sunt bune de niciun fel. Pentru că aveți cupele astea vărsate, da? Nu se mai poate face niciun fel de alchimie între voi doi. Bun, hai să vedem, persoana de care tu întrebi, ce e cu persoana asta? Uite ce agitată e persoana de care tu întrebi. Persoana de care tu întrebi, ce are pentru tine? Cum vede situația cu tine acum, în acest moment? Cum vede situația cu tine sau cum te vede pe tine? Și avem diavolul, o relație toxică, vede lucrurile destul de toxic, da, vede o codependență, vede lanțurile astea pe care nu le poate rupe deocamdată, deci probabil că aici vorbim despre o relație în care voi doi încă sunteți împreună, vorbim despre o relație care s-a cam consumat, da? Cupele astea s-au consumat aici, s-au vărsat. Na. Bun, cum vede treaba? Ia să mai vedem ce mai avem. Și văd aici pajul de monede și judecata. Totuși, aș tinde să spun că această persoană are tendința uneori să cunoască pe altcineva, să cunoască o persoană nouă, pentru că avem pajul ăsta de monede, da? Poate că și-ar dori să cunoască o persoană nouă, dar în cazul în care nu găsește pe nimeni, ar vrea totuși să se împace cu tine, pentru că avem judecata, care vine cu o reconciliere, vine cu o împăcare. Deci cumva e așa între ciocan și nicovală. Știi cum e relația asta toxică, dar mai bine decât nimic, știi, ceva în genul ăsta. Hai că o facem noi cumva, să o îndreptăm. Cam așa gândește persoana asta, dacă nu găsește nimic altceva. Și vreau să clarific cărțile, uite așa, rând pe rând, înainte de a merge mai departe. Vreau să văd diavolul. De ce gândește așa? De ce diavolul? Pentru că este foarte indecisă persoana asta, pentru că nu mai are sentimente, pentru că sentimentele s-au împuținat, pentru că așteaptă scuze sau ar trebui el să-și ceară scuze sau e ceva aici între voi doi, da? Văd o indecizie, văd chakra inimii blocată și văd o teamă de abandon. Deci este teamă să iasă din această relație, pentru că are teamă aceasta de abandon. Dar pe altă parte, nici nu se simte bine în relația asta. Cam așa e omul de care tu întrebi. Rău cu rău, dar mai rău e fără rău, știi? Ceva în genul ăsta. Bun. Hai să vedem pajul de monede. Către ce? Și temperanța invers. Iarăși temperanța invers. E foarte neliniștită persoana de care tu întrebi. Mai ales atunci când vine vorba de persoane noi, când vine vorba de a cunoaște pe cineva nou. Și judecata. Ia. Planuri de viitor. Da, exact. Deci îmi confirmă ceea ce am spus mai devreme. Persoana de care tu întrebi e așa, între ciocan și nicovală. Nu se simte deocamdată bine în relația cu tine, pentru că acolo nu mai sunt sentimente, probabil că nu mai este nici chimia care a fost cândva, dar lucrurile s-au împuținat sau sunt așa pe terminate, dar există o codependență între voi, care este foarte greu de depășit. Ok, dar în cazul în care nu apare nimic la orizont, în perioada următoare, probabil că își dorește o împăcare, gândindu-se că o să rezolvați voi cumva și problema asta. Numai puțin că bea câinele apă și lipă e
Bun, drăguților. Hai să vedem ce simte pentru tine persoana de care tu întrebi. Și avem așa, cavalerul de bâte. Sentimente mixte, aș putea să spun, cavalerul de bâte. Vedem multe. Hai. Și avem în felul următor. Cavalerul de bâte, da, sentimentele sunt destul de mixte. Avem un 3 de cupe aici, care arată o împăcare sau, în unele cazuri, vorbim despre o a treia energie. Și mai avem aici posibilitatea de a găsi o nouă oportunitate de a ieși din zona de confort, de a merge către ceva ce nu se mai repetă, pentru că aici au obosit să tot repete același episod. Deci, cumva, persoana asta își dorește, da, să găsească o altă cale, cu tine sau fără tine. Vrea o împăcare, nu zic nu, deci în unele cazuri chiar vrea o împăcare, pentru că avem judecata și avem 3-ul de cupe. Și având în vedere că energia dintre voi doi, da, a apărut așa cu diavolul aici, începând cu energia asta care este toxică, dar este și de codependență, adică stai un pic, știi cum e, ne împăcăm, cum ne împăcăm, că avem rate de plătit, știi, ceva de genul ăla împreună, adică stai un pic, că nu poți să pleci chiar așa, avem lucruri, avem chestii, avem, nu știu, suntem legați într-un fel unul de celălalt, știi? Cam asta e energia diavolului, adică noi doi nu ne mai simțim bine împreună, dar nici nu putem să ne despărțim pentru că sunt anumite lucruri care ne țin acolo împreună. Cam asta e energia pe care omul de care tu întrebi o are. Ce simte pentru tine? Din câte văd, singurele cupe pe care le văd aici este acest 3 de cupe, da? Adică simte bucurie totuși în preajma ta, da? În cazul în care vă împăcați, dar sunt doar 3 cupe, vezi tu? Sunt 3 cupe, normal, într-o familie fericită trebuie să ai 10 cupe, adică să fie toate cupele alea pline, să fie acolo împlinire. 3 cupe e puțin, e foarte puțin. Mai ales având în vedere că s-ar putea să fie vorba aici de un cuplu bine închegat, un cuplu vechi. Bun, văd aici că se schimbă lucrurile, ușor, ușor începe să se schimbe. Sau, cel puțin, omul ăsta încearcă să găsească o cale să schimbe anumite lucruri. Taisi, te rog, Taisi, mă puțin. Termina. Potolește-te. Gata. Un pic. Numai un pic. Bun. Hai să le clarific așa puțin. Cavalerul ăsta de bâte e cam cuceritor așa. Adică cam caută opțiune aici. Simte că a pierdut o bătălie. Simte că a pierdut o luptă. Cumva nu mai vrea să certe, nu mai vrea să lupte, nu mai vrea... Cavalerul de bâte, știi cum este, are sentimente mixte, vrea să-și ridice un pic stima de sine, vrea să mai exploreze, să mai vadă, poate că în unele cazuri vorbim, cum am spus, și despre un triunghi amoros, o persoană mai aventurieră așa un pic, cu nevoia aceea de a se distra. Uite, 3 de cupe și asul de cupe. Ce simte pentru tine? Are dragoste, dar oare... nu știu cum să spun eu, e cumva ascuns acolo, cumva, parcă și pentru tine, dar și pentru altele, mai ales dacă ești energie feminină, știi? Adică nu are cupa asta doar și numai pentru tine. Da, într-adevăr, cea mai mare cupă e a ta, adică știi cum e. Uite, o plac și pe blonda, și pe bruneta, dar și pe roșcata aceea, dar parcă de blonda asta îmi place mai mult decât de celelalte. Cam așa e. Cam așa e treaba aici. Adică de tine îmi place mai mult. Na, pentru tine am un pic mai mult decât am și pentru celelalte, dar mai am și alte chestii pe care eu le iubesc. Acum nu mă refer neapărat la alte femei sau alți bărbați. Așa, în general. Sunt alte situații acolo. Da, nu ești tu chiar totul pentru persoana asta. Ce se schimbă aici? Și apare regina de monede. Probabil că energia ta. Probabil că tu ai fost genul de femeie, în special dacă ești o doamnă, da? Genul acela care tot timpul ai făcut totul numai să fie bine. Regina de monede se lasă pe sine doar pentru a le face pe plac celor din jur. Regina de monede este cea care curăță, știi cum se spune, curăță după toată lumea, da? Dar nimeni nu apreciază și în momentul în care tu te oprești, că tu te-ai transformat aici, văd, și persoana asta simte că tu te-ai transformat, te-ai schimbat, că ceva s-a schimbat la tine, că tu nu vrei să mai fii regina aia de monede cum ai fost tu odată, hop, imediat se autosesizează. Bun. Hai să vedem carul. Și ce avem? Ia uite. Uite. Iarăși cavalerul de bâte. O persoană care nu e stabilă. Vezi, tu ești în energia reginei de monede, în energia
persoanei virtuoase care își vede de treaba ei, care, pe când această energie masculină e un pic mai instabil, să zic așa. Da? Ai de-a face cu cineva mai instabil. Și fiind diferența asta de caracter între voi doi, de aici temperanța asta care nu este în poziție normală, nu este ok, nu se poate crea acolo un echilibru. Da. Într-o regină de monede și un cavaler de bâte nu prea e bine, pentru că regina de monede își dorește stabilitate, își dorește o familie, își dorește copii, își dorește o casă, își dorește un bărbat care să fie acolo pentru ea de câte ori are nevoie de el. Pe cavalerul de bâte își dorește aventură, își dorește să iasă cu prietenii, își dorește să ducă la petreceri, să mai flirteze, să mai nu știu ce, să nu-l întreb de unde vine, să nu-l întreb unde se duce și tot așa. Deci sunt niște diferențe. Hai să vedem. Nouăle de bâte, ce mai simte pentru tine? Da, simte că situația tot se repetă așa între voi cumva și că parcă foarte repede săriți așa de la o etapă la alta sau prea multe lucruri care s-au repetat. Simte oarecare oboseală aici. Să vedem ce ar putea să apară între voi doi în viitorul apropiat și ne oprim după. Ia să vedem. Nouăle de cupe, o viață împlinită, dar și un soi de egoism aici. Ia uite, regele de monede, cum îi zice, împăratul, ce măi, mă bâlbâi. Măi, aici este o mare victorie. Aici este o mare, mare victorie. Foarte interesant, pentru că tot ce am văzut până acum nu are nicio legătură cu ce văd aici. Tare mi este mie că tare mi este mie că situația pentru tine se schimbă. Pentru că tot ce am văzut până acum aici, da, nu are legătură cu ce văd aici. Deci aici poate fi o altă situație. E ca și cum aici gata, a încheiat capitolul, s-a terminat și aici încep ceva nou. Pentru că aici văd viață împlinită, viață fericită alături de un rege de monede, regele de monede de care vorbeam mai devreme că ai avea tu nevoie. Da? Uite, regina și regele de monede, adică o persoană serioasă, o persoană pe care să te poți baza, un om stabil și din punct de vedere financiar și emoțional și financiar și cum vrei tu să-i spui, așa, o transparență între tine și această persoană, o victorie, o reușită, iar aici, de asemenea, văd ceva foarte frumos, pentru că și șasele de bâte, cât și asul de spade, ambele aduc victorie, îți aduc ție o victorie. Dar nu este acest cavaler de bâte pe care eu îl văd aici, nu este această relație toxică, deci este cu totul altceva. S-ar putea ca tu să închei capitolul cu persoana asta, iar atunci să faci loc unei alte situații. Șansele ca acest cavaler de bâte pe care eu îl văd aici să se transforme în ce văd eu pe partea asta sunt de 0,0,00, nu știu cum să zic, 1%, cam așa ceva. De aceea spun că eu cred că e cu totul o altă situație aici. Bun, nouăle de cupe, hai să vedem. Are legătură cu marele preot? Nu, aici ești tu, măi, aici ești tu găsind pe altcineva, tu ești cu altcineva aici. Regina de spade, da. Tu pui piciorul în prag, tu iei o hotărâre, se pare, ți se împlinește o dorință, marele preot poate veni chiar cu căsătorie. Ia să văd, da, uite, e una și aceeași persoană, regele de monede, da, și împăratul, o persoană extrem de puternică, poate un lider, poate că, nu știu, e o persoană puternică oricum, cel puțin și din punct de vedere financiar s-ar putea să fie o persoană foarte, foarte puternică pe care tu o vei întâlni în viitorul apropiat. Dar nu este cavalerul ăsta pe care îl văd aici. Colaborezi cu această persoană foarte bine. Poate să-ți fie și, da, și colaborezi, vezi, intri într-o colaborare, dar faci și o familie fericită cu această persoană. Viitorul sună bine pentru tine, ți-o spun așa drept. Viitorul sună foarte bine pentru tine dacă tu renunți la acest cavaler de bâte pe care eu îl văd aici. Adică această energie jucăușe, tânără, năzdrăvană, cum să-i spun, care te atrage sexual sau, na. Dar nu este ceea ce trebuie, pentru că aici e o relație karmică, un conflict, o nebunie. Acum eu vreau să mai fac o singură chestie și apoi vă las în pace. Vreau să văd, uite, pentru că aici văd două personaje, da?
Văd aici cavalerul ăsta de bâte, care nu e serios deloc, și aici văd o persoană foarte puternică care ar putea apărea în viitorul tău dacă tu te eliberezi de energia asta de aici. Hai să vedem ce simte persoana de aici pentru tine și cum va fi situația în partea cealaltă. Bun. Nu, persoana de aici, da, văd că își cere scuze, se tot întoarce, pleacă, vezi, vine cu scuze, pleacă, te lasă în spate. În momentul când ți-e mai greu, dispare. Când are nevoie de ceva, vine înapoi, iartă-mă, îmi pare rău, da, genul acela, știi? Îmi pare rău, uite-mă, eu sunt cel credincios, câinele tău credincios, s-a întors la tine, da? Pentru că nu are nimic altceva de făcut. Și când găsește altceva, dispare. Ia-l de unde nu. Da. Uite, o obsesie, cum să spun, adicție între voi doi, dependență, codependență, parcă, dar diavolul vine cu atracție din asta fizică mai mult, chimie, chestii de genul ăsta, deși lucrurile se pare că aici sunt cam stricate între voi sau tind să se strice din ce în ce mai tare. Bun, hai să vedem energia de aici. Energia de aici te consideră a fi cea mai frumoasă. Vezi tu diferențele? Deci nici nu vreau să mai trag altă carte. Și la capătul cărților doar tu. Devotament și atașament și ce trebuie. Vezi tu care-i treaba? Aici e obsesie. Ori tu ai obsesie pentru cineva, o persoană mai tânără sau cu o energie mai tânără de care te simți foarte atrasă, dar este o relație karmică. Deci clar se vede diferența între o relație karmică cu probleme, cu energia diavolului dintre voi doi, cu du-te vino și așa. Și aici este o relație sănătoasă, o relație în care poți trăi ceva foarte frumos, sănătos, pentru că tu în sinea ta ești o regină de monede și chiar și energia de aici știe lucrul ăsta, dar nu poate să se ridice la nivelul tău, că nu are cum. Nu are cum. E în stadiu de cavaler de bâte, deci e așa-i felul, e un aventurier, un om care așa-i felul, da? N-ai ce. Pe când aici, da, dacă tu te eliberezi de energia aceasta, văd că apare în viața ta o persoană, sau poate o ai deja în viața ta, în unele cazuri poate o ai deja, o persoană care te apreciază, o persoană care te vede, o persoană care îți vede strălucirea, care îți vede frumusețea, care îți vede munca pe care tu o depui, da, care e acolo doar pentru tine și numai cu tine. Deci ce să mai zic, cam atât. Na, sper că v-a plăcut. Mie mi s-a părut destul de interesantă. Sper să luați decizia cea mai bună pentru voi. Și, eu v-am pupat. Numai bine. Ceau, ceau. Aveți grijă de voi și iubiți-vă mult.